Bună ziua! La cererea dumneavoastră venim cu un tutorial care să explice cum încărcăm articole pentru revista Vox Magister. Mai întâi ne logăm cu user și parola cu care ne-am și înregistrat. Da, intrăm în proiecte, Vox Magister Revista. S-a deschis pagina revistei, ne ducem la publica articol în partea de jos a paginii. Revista, după cum se vede, este gratuită. Apăsăm butonul Participă. Aici avem cele două secțiuni, încarcă acord de publicare și încarcă articolul. Sunt doi pași de urmat, acum nu este niciun pas completat. Încarcă acord de publicare, este foarte important ca acordul de publicare să fie în format PDF. Îl căutăm în calculatorul nostru, l-am și găsit, Open și încarcă fișierul. Automat se deschide cel de-al doilea pas, încarcă articolul, care trebuie să fie neapărat format Word, Doc sau Docs. Același lucru, Open și încarcă fișierul. Avem acces la adeverința asta numai dacă articolul a fost publicat deja în revistă. Sau putem să descărcăm de la contul meu, iar aici găsiți toate activitățile la care ne-am înscris pe platformă. La fel ne duce pe pagina unde putem descărca adeverințele. Dacă dăm click pe acest buton, descarcă adeverințe, download, da, până la publicarea materialelor în revistă vom primi acest mesaj. După aceea vom primi setul de adeverințe. Vă mulțumim și nu uitați să ne contactați pentru alte neclarități. O zi bună!